Ce am mai făcut? Ce am mai făcut de când nu ne-am mai văzut și eu să vă spun ce am mai făcut de când nu ne-am mai văzut. Am fost sfătuit să nu dau detalii, vreau să mă omor și vreau să omor și persoanele alea, încât am încercat să mă sinucid. Am vorbit cu Satan, îmi dau sufletul lui, cu care să devin model la cea mai mare agenție din România. Apoi mi-am furat coloana, nu mai puteam să fac absolut nimic, eu trebuia să stau la pat, imobilizat, că la un moment dat am luat tabletă întreagă, 12 pastile. Eram foarte aproape de supratoză. Ciuperci magice și iarbă din greu. Era că era efectiv pe jos, că îmi luam cel puțin 6 picioare, primeam așa, sexul de dragoste. Ce să faci sex? M-am dus la un jandarm, m-a băgat în mașina de poliție, am auzit un îndemn de la el. Și efectiv m-am pus în genunchi în fața lui cu capul la pământ. Încă mă simt prost, încă mă simt nașpa și bă, plângeam și eram pe genunchi și nu mai înțelegeam nimic. Bă. Eram foarte aproape să zic că Dumnezeu nu există. După aia am spus, ba nu, există! Și efectiv plângeam acolo și am spus că Dumnezeu există. Și am început să mă rog și să-i spun lui, Doamne, nu, Tu existi. Eu, din 1 februarie, am fost salvat. Și v-ați întrebat unde am plecat sau de fapt cine sunt, că nici nu mai arăt la fel cum arătam înainte. Sincer, nu știu cum să încep mărturia, dar o să încep exact cum am spus prima dată mărturia. M-a întrebat o persoană că ce-am mai făcut. Ce-am mai făcut de când nu ne-am mai văzut. Și eu o să vă spun ce am mai făcut de când nu ne-am mai văzut. O să vă spun și ce am făcut când ne vedeam, dar voi nu știați. Eu am crescut într-o familie de creștini baptiști, unde mergeam la biserică, mi se spunea despre Isus, mi se spunea despre Dumnezeu, dar nu înțelegeam eu nimica din toate chestiile astea. Așteptam de fiecare dată să se termine slujba, nu înțelegeam cântările, nu înțelegeam de ce cântăm, de ce după aia e cuvânt, de ce ne întâlnim. Mi se părea că e un fel de ipocrizie, nici atât nu înțelegeam pe atunci. Dar pe atunci credeam, cel puțin cum ar putea să creadă un copil în Dumnezeu și că există și că are grijă de mine. Unde totul s-a schimbat a început în clasa 8-a, când mi s-a întâmplat un lucru destul de nașpa, cam cel mai nașpa lucru pe care poate să ți se întâmple în clasa 8-a sau în școală. Am fost sfătuit să nu dau detalii despre lucrul acesta, dar poate mai încolo o să pot să vă spun. Pentru că eu vreau să fiu sincer cu voi, pentru că poate sunt unii dintre voi care vă confruntați, ați trecut prin aceleași lucruri și vreau să vă spun că nu sunteți singuri, că și eu am trecut pe acolo și că e greu, dar există o cale. Da, mi s-a întâmplat lucrul ăla foarte groaznic și tot s-a dus de râpă. Acolo am avut o mânie excesivă, o mânie foarte puternică asupra persoanelor care mi-au făcut lucrul acela. Voiam să mă omor și voiam să omor și persoanele alea. Nu știam ce să fac. Am, cel puțin timp de 2-3 săptămâni, am simțit rușine cumplită, în continuu, non-stop, cât timp eram la școală, mă simțeam într-un atac de panică. Și de acolo cred că ori venit foarte multe lucruri, foarte multe, nu știu, gânduri, foarte multe întrebări. Și având în vedere că mi se întâmplau toate lucrurile acelea, m-am gândit că poate Dumnezeu nu există, că nu mă ajută, că uite unde sunt și nu e niciunde. Începeam să îmi pierd credința care nici nu aveam, adică nu era o credință neapărat adevărată, era doar o credință, precum poate toți o avem, oarecum, fiecare crede în ceva, nu? După ce s-a întâmplat lucrul acela în 8-a, au venit și evaluarea națională, unde, din nou, am avut stres foarte mare. Era doar evaluarea națională și am avut stres foarte mare, încât, nu știu, se punea atâta stres de părinți, de profesori și de tot contextul ăla în care erai, încât am încercat să mă sinucid din cauza evaluării naționale.
Da, știu cum sună. Și da, a fost o încercare foarte banală. Am încercat să-mi pun, cum se numește, centura aia de la halatul de baie, să o pun în jurul gâtului și să mă leg cu ea de geamul din baie și să mă las. Dar că nu era destul de mult loc, eram și înalt și nu era destul de mult loc încât să mor, nu știu. M-am zgâiat un pic pe gât, dar în rest nu s-a întâmplat nimic. În clasa 8-a am început și să beau alcool pentru prima dată, mai mult decât o guriță pe care ți-o dau părinții tăi. Am mers cu niște prieteni, niște colegi, să luăm șaturi de alea micuțe și ne-am îmbătat, mai mult sau mai puțin. Și de acolo a început să fie o plăcere în lucrul acesta. Și la banchetul din a 8-a, atunci, știu că am luat o sticlă de Stalinskaya la 750 și eram, cred că 3, și am dat toți 3 toată sticla aia pe loc. A fost o seară în care am băut și mai mult după aia, mai pe seară, și după aia de dimineață am plănuit cu fata cu care vorbeam atunci să ne vedem. Înțelegeți voi. Atunci a fost primul meu contact sexual în clasa 8-a la 14 ani. Ceea ce, din câte am înțeles în ziua de azi, se întâmplă și la o vârstă și mai fragedă. Am înțeles că deja la 11 ani, ceea ce, numai când te gândești, oricine ai fi, mi se pare foarte dark. În vara dintre a 8-a și a 9-a, cum au început să fie tot mai multe contexte în care să poți să bei alcool, că era vacanță, că eram numai noi de noi, aveam bani de la părinți și am început și să fumăm. Din păcate eu am fost cel care a dat tonul, că eu de prin a 6-a sau a 7-a am început să fumez, să pufăi țigări, mai exact. Erau, cum se numește, magazine cu țigări la bucată în Gheoroc, de unde sunt eu, și puteai să iei foarte ușor, adică era 1 leu, cred că 2 țigări, și de acolo eu am început să fumez. După aia am început să arăt și la prietenii mei că fumez și să arăt că e cool și să încerce și ei, și au încercat și ei și le-au plăcut și lor și am continuat. Și de atunci, în vara aia am început să fumez mai mult, iar în clasa 9 deja am ajuns la un pachet pe zi. Furam bani de la mama mea din portofel ca să pot să mă duc să-mi cumpăr un pachet în fiecare zi de țigări. Și cu clasa 9 au început și mai multe lucruri, și mai multe ispite. Am mers la balul bobocilor, unde acolo am avut organizatorii care erau cu 4 ani mai mari, clasa 12-a. Acolo am fost introdus prima dată într-un club, eu fiind minor, adică acolo am început să beau tot mai mult. În clasa 9, știu că în clasa 9, la prima întâlnire cu organizatorii, am băut, nu știu, mult. Știu că am băut multă vodcă și mi-a fost atât de rău. Atunci a fost prima dată când am vomitat de la alcool și a fost foarte rău. Știu că nu m-am putut opri din a vomita. Efectiv, eram o fântână arteziană de vomitat. Încă credeam în Dumnezeu, adică mai spuneam în Doamne ajută, mai rugam în unele seri. În clasa 9, un coleg de-al meu a spus că este ateu și când am auzit că e ateu, deci când mi s-a prins un beculeț în cap și am zis: mamă, ateu? Mamă, băi, ce fain sună, bă, și eu. Gata. Și l-am lăsat pe Dumnezeu deoparte. Și clasa 9 a fost ca un fel de gateway, ca un fel de poartă care m-a dus către și mai multă băutură, și mai multe cluburi, și mai multe distracții. Să încerc și mai tare să caut fete. Și de acolo încolo totul, clasa 10 tot la fel, doar că tot mai rău. Progresam. Adică dacă în a 9-a beam alcool, nu știu, o dată pe lună sau de 2 ori pe lună, beam alcool. Mă îmbătam, că nu doar beam alcool, beam foarte mult alcool. Foarte mult. Acum, cât să zic.
îndeajuns cât să facă un băiat de 15 ani să fie beat. În a 9-a, în a 10-a, știu că deja cumpăram direct o sticlă de vin, cu aia aveam în mână, pe aia o beam și o cumpăram de la magazin de pe centru, la Arad, dacă știți. Și până ajungeam în club, în Moli, eu terminam vinul ăla, îl dădeam pe gât și înainte mai băgam una alta, că nu era de ajuns o sticlă de vin, ca să... Nici nu știu de ce. Sincer, acum că mă gândesc, nici nu știu de ce o făceam. Acum un mic fast forward, tot în clasa 10-a, m-am îndrăgostit de o tipă și așa de tare m-am îndrăgostit încât am ajuns pe pasarela de la strand, încercând să mă sinucid din nou, deoarece, vă gândiți și voi, nu am fost, acceptat, am fost respins și am fost foarte delusional, adică am îndrăgostit mult pe tare, am făcut oarecum un idol din dragostea aia, din fata aia. Credeam pe momentul ăla că aia e tot ce există e fata aia. Și când m-a respins, nu mai exista nimic. Știu că m-am dus pe drumul ăla către pasarelă și aveam atâta amărăciune în mine și eram atât de trist. Dacă mă gândesc foarte bine la momentul acela, efectiv, când mă gândesc la moment, mă gândesc ca și când eram cuprins de o umbră. Adică eram negru, efectiv. Nu pot să explic oarecum în cuvinte, dar am fost mult prea relax ca să mă arunc. Adică eram pe pasarelă și am sunat-o pe fată și am spus că... Nu, fata m-a sunat de fapt. Că i-am trimis eu un mesaj de la revedere și m-a sunat să vadă care-i treaba și am spus că sunt pe pasarelă și au venit repede și oricum nu o făceam, dar am fost, adică, după aceea, după lucrul acesta, a fost cel puțin, o lună de depresie, după care să devin model la cea mai mare agenție din România și am fost foarte fericit. Nu știu de ce mai exact, pentru că mă gândeam că o să câștig bani, faimă și așa mai departe. Atât de tare m-am bucurat încât am vrut să mă mut acolo și am făcut asta și i-am rugat pe ei mei foarte tare, m-am dat cu fundul de pământ, am făcut tot ce trebuia să fac și tot ce nu trebuia să fac ca să-i conving și în a 11-a m-am mutat. În vacanța dintre a 10-a și a 11-a am reușit să-i conving și m-am mutat în București singur și acolo a început și mai rău. Adică m-am mutat în București ca să devin model, ca să pot să fac bani. M-am dus chiar la un liceu privat la care să nu trebuiască să fac ore, ca să pot să fac modeling. Doar că fix când m-am mutat am avut o erupție foarte gravă de coșuri. Adică era fața complet roșie. Adică era complet roșie de la câte coșuri erau. Prima chestie pe care am auzit-o, că și mie mi-era frică din cauza coșurilor ălora, că ce o să spună agenția, ce o să spună șeful și așa mai departe. Trebuia, când am venit să facem un editorial la mare și eram în lobby-ul de la agenție și vorbeam cu fotograful și a venit șeful și a zis că ce facem cu Vlad? Uite cum arată, mai putem face editorialul. Adică m-am simțit foarte bun de nimic, adică zero. Adică m-am dus acolo să fac modeling și eu nu puteam, din cauza unui lucru pe care nu pot să-l controlez, că nu puteam să... Efectiv mă duceam la sală, mâncam corect, beam destulă apă, făceam toate lucrurile care îmi stăteau în putință ca să scap de coșuri și nu se întâmpla absolut nimic, erau chiar mai rău. După chestia aia, cât timp am stat, efectiv stăteam, nu aveam școală, banii îi primeam vineri, parcă îi terminam până duminică, că ieșeam în cluburi. Și mă simțeam fără niciun scop, adică m-am dus acolo să fac bani, să fac modeling și nu puteam să o fac. Nu din cauza mea. Efectiv, am început să dorm și 3 zile la rând, să mă trezesc doar ca să beau apă și să mă duc la toaletă și înapoi în pat. Adică
eram efectiv o legumă, nu mai voiam să exist pe planeta asta. Și după aia au început coșurile un pic să se vindece după vreo, nu știu, 6 luni, cam așa. Să încep din nou să arăt un pic mai bine. Am început din nou să iau joburi, să fie totul un pic mai ok. Am recâștigat încrederea oarecum în mine. Dar între timp, din nou, în București, singur, există și Tinder. Mi-am făcut de cap, adică am prea curvit la greu. Și nu e ok. M-am și îndrăgostit. Am și intrat în depresie din cauza asta. De fiecare dată când mă îndrăgosteam, intram într-o depresie, pentru că făceam din persoana aia cea mai importantă chestie din viața mea. Scopul meu total în viața asta e să fiu cu persoana aia. Și dacă eu nu puteam să fiu cu persoana aia și eram respins, eram distrus. Nu mai exista nimica, nu mai exista viață pentru mine, nu. Și după ce au început totul să înceapă să fie mai bine, să primesc din nou joburi la modeling, au venit și vara următorului an și am zis hai să mă întorc un pic în Arad ca să pot să petrec cu prietenii din Arad, să văd ce mai fac una alta. Și după vreo 2-3 săptămâni după ce m-am întors în Arad la o petrecere, nici măcar nu eram neapărat beat, băusem o doză de bere și eram la o cabană și erau mai mulți copaci pe acolo și am zis că why not, hai să ne urcăm în copaci, că mă urcam foarte mult în copaci în clasa 5-a și m-am urcat în primul copac și după aia în al doilea și după aia în al treilea. Și știu că în al treilea eram fix sus de tot în copac și am zis că nu mai știu ce am spus, ceva cu fraierilor, nu o să ajungeți niciodată la nivelul meu. Ca să înțelegeți cât creier aveam. Și după aia când am încercat să mă cobor, eram efectiv pe ultima creangă, stăteam așa, atârnat și eram perfect atârnat și așteptam să-mi dau drop, să mă arunc ca să pic. Și nu mi-am dat seama că ăsta a pus niște pământul de sub, era cam așa, înclinat și era iarbă și udă. Și când m-am lăsat pe iarba aia udă, am venit așa și direct bam pe fund. Și când am lovit solul, n-am mai simțit așa durere în viața mea. N-am mai putut să mă ridic, mă rostogoleam. Aparent mi-am fisurat coloana. Eu, neștiind că mi-am fisurat coloana, am zis că am auzit eu că dacă tu mai poți să te miști, înseamnă că nu s-o rup nimica. Și am încercat, cred că o oră să mă ridic. Am reușit să mă ridic, stăteam așa, ridicat. Da, mergeam. Am rămas noaptea am plâns-o de durere cu toți oamenii de la petrecere acolo. Următoarea zi m-au luat ai mei și după încă o zi cred că am mers la un specialist sau ceva de genul. Că mă durea mult prea tare spatele. Și da, am avut o vertebră fisurată undeva în zona lombarului. Foarte fain, nu? Nu mai puteam să mă duc înapoi la modeling, că nu mai puteam să merg. Stăteam la pat. Nu mai puteam să fac absolut nimic. Eu trebuia să stau la pat, imobilizat, nu nimic. Absolut nimic. După ce că am avut tot anul ăla și n-am putut să fac modeling, a început totul să fie mai ok și după aia să mi se fisureze, da? Eu, ca prostul, să mă arunc din copac și să-mi fisurez coloana. Cum te-ai simțit tu? Cum te-ai simțit tu dacă s-ar întâmpla lucrurile astea? Eu m-am simțit foarte prost. Și în același timp am pus o barieră de glume și de umor ca să nu... Eu nu știu unde ajungeam dacă nu puneam bariera aia, adică... Și stând la pat, am început să mă uit mai mult în mai multe religii, în hinduism, în budism și în oarecum New Age, spiritism și așa mai departe. În fiecare seară, înainte să mă culc, știu că încercam să-mi deschid al treilea ochi și simțeam cum venea oarecum o prezență și mă simțeam foarte bine. Și se întâmpla în fiecare seară. În fiecare seară mă puneam în pat, încercam să-mi deschid al treilea ochi și simțeam o prezență și mă simțeam iubit.
Și ziceam că ăla e spiritul meu, nu știu, călăuză, spiritul care au venit să mă ajute, nu știu, n-aveam mult creier, îmi pare rău. Și după o vreme mi-am dat seama că făceam și altceva înainte să mă pun în pat. Luam ceva medicament pentru dureri și mă întreb pe maică mea că bă, mami, auzi, medicamentul ăsta pe care mi-l dai tu poate să fie ca un fel de drog? Și zice, bă, nu știu, dar cred că s-ar putea. Era opiacee. Era opiacee. Spiritul ăla care venea era de fapt medicamentul opiaceu pe care îl luam eu înainte și ăla mă făcea să mă simt bine, că nu mai seam deloc coloana și că îmi dădea și dopamină sau ce îți dă opiaceele, nu știu, n-am idee. Dar știu că îmi dădea ceva, aia e clar. După toată chestia asta, după ce am aflat care era spiritul meu păzitor, am început să mă cer cu ai mei foarte mult. Foarte mult, cu toți din casă și cu frații mei și cu ai mei. Am doi frați. Am început să ne luăm la bătaie și nu la bătaie de asta ne împingem. Nu, bătaie de aia în care intră și taică tu și îl dai pe jos și așa mai departe. Și pum și capete în gură. Și după chestia aia ne-am dat toți seama că eu n-ar trebui să fiu acolo și s-au gândit ai mei că e mai bine să stau singur și eu am vrut să stau singur, adică nu a fost doar decizia lor. Dar m-au ajutat să îmi găsesc un apartament în Arad și să-mi plătească chiria. Și m-am mutat la Arad. Am început din nou să merg la școală. M-am mutat cu școala înapoi la Arad, să ne înțelegem. Și eu efectiv trebuia să port un corset de plastic ca să stau drept și în picioare. Și m-am mutat cu școala la Arad, înapoi unde eram, de unde m-am mutat în București, m-am întors acolo. Și cred că am mers o lună la școală, după care să vină COVID-ul și să rămân în casă singur, absolut singur, adică nu era nimeni. Eu când stăteam singur, eu îmi administram pastilele. Și am început să iau pastilele alea după capul meu. Și le-am luat, eram non-stop pe ele, adică pandemia pentru mine a fost o fericire, a fost, nu știu, eram efectiv sedat și nu era rău, adică la un moment dat, într-o zi, știu că deja, luam undeva la cel puțin 6 pastile pe zi. Știu că la un moment dat am luat hai să spunem 2 ore, o tabletă întreagă, adică cred că 12 pastile. Și cred că eram foarte aproape de supradoză, adică ochii îmi erau roșii, am zis că eram semi-mort, cam așa mă simțeam. După perioada asta cu opiaceele, am început în primul rând să nu mai primesc medicamente de la ei mei, că dispăreau prea repede și m-a enervat oarecum asta, dar nu mi-am amintesc ce am făcut ca să trec peste, dar cred că am trecut destul de ușor peste. Și a început din nou perioada cu bacul, când am început să ies un pic mai mult pe afară, să mai învăț una alta, dar nu prea. Și totul să vină oarecum la normal, mult spus normal. În vara de după bac, știu că, nu știu ce era cu noi, dar făceam foarte multe lupte la sol și a venit și rândul meu să mă lupt cu unul dintre prieteni și eram foarte fired up, adică eram și beat, amândoi eram beți și, nu știu, voiam neapărat să câștig lupta aia, adică să dea reputația mea, was on the line, pentru lupta aia. Și m-am dus în spate să mă schimb, că trebuia să-mi iau pantaloni scurți, că erau în pantaloni lungi. Și în timp ce îmi luam pantalonii, am vorbit cu Satan. Și am spus că dacă eu o să câștig de acum încolo fiecare luptă pe care o să o lupt, până ajung în prima gală din, cum se numește, RXF, din UFC, eu îmi dau sufletul lui. Și am câștigat lupta aia. Și după lupta aia am câștigat mult mai multe lupte pe care și, nu neapărat câștigat, cât am făcut și egal, dar și am câștigat, n-am pierdut niciuna, pe care nu le-aș fi câștigat niciodată. Adică eram eu surprins că se întâmpla chestia asta.
Dar și de atunci, de fiecare dată când beam mai mult alcool, îmi dădeam blackout și făceam anumite lucruri pe care nu le știam și pe care nu le făceam eu. Adică am spus un lucru pe care eu nu-l aveam în vocabular și atunci mi-am dat seama, bă, stai că de fapt nu cred că sunt eu ăla. Un fast forward de la lucrul acesta. Fast forward-ul ăsta a fost o grămadă de beții și cochetatul cu iarba și cu alte droguri. Am început să lucrez la Taz, să fac mulți bani. Adică pentru un băiat de 19 ani să faci aproape mai mult sau mai puțin, nu pot să vă spun cât exact, mai mult sau mai puțin de 1000 de euro pe lună, era foarte bine. Și trăiai singur și puteai să-ți iei ce vrei. Și după vreo 6 luni de Taz aveam în cont, am reușit să-mi salvez undeva la 2000 de euro, ceva de genul. Din nou a început totul să fie fain, a început să fie viața iară din nou faină. Am fost la un party în care a fost invitată și fata de care îmi plăcea. Și acolo din nou droguri, băutură, mai mult droguri decât băutură. Și am văzut-o că s-a sărutat cu altcineva și am făcut destul de urât. Foarte urât. M-am închis efectiv în casă, am plâns în continuu, cred că 2 zile. Și am picat în depresie. După mai mult timp să trec peste, cu ajutorul ei, dar da, am reușit să trec peste și din nou a început viața să fie faină, din nou să câștig bani, chiar să mă duc la sală. Și după, nu știu, 2 săptămâni, după ce a fost totul ok, totul fain, totul din nou era super, să mă trezesc în față la primărie, la lucru, pe bicicletă, că pe bicicletă făceam Taz, cum îs lovit de o mașină care mergea cu 70 de km la oră, aproximativ, și lovindu-mă din plin, efectiv, aici eram eu, mergeam și mașina bam, direct în mine. Și eu am zburat și am picat înapoi pe drum. Și, bă, când te lovește o mașină cu 70 de km la oră, adică eu am auzit-o, am simțit cum m-a lovit mașina, m-am simțit în aer, eram cu ochii închiși și n-am vrut să-i deschid. Am zis, aici s-a dus, asta e, gen, eu am închis ochii, vedeam negru, am zis, bă, atât de plictisitoare mi-a fost viața, încât nu pot să văd și eu ceva înainte. Și m-am trezit pe jos cu o durere extrem de mare. Aparent, mi-am rupt doar cotul. Nu știu cum, doar cotul. Bine, stăteam oarecum și în picioare pe bicicletă. Știți cum stați în picioare pe bicicletă. Și poate ideea aia că dacă stăteam pe șezut, cred că nu mai eram aici să vă spun lucrurile astea. Și din nou, de la bine, am început din nou să trebuiască să stau în casă, să nu mai pot să lucrez, să nu mai pot să fac absolut nimic, să intru din nou în depresie, mai mult alcool, mai multe droguri, să-mi cheltuiesc toți banii pe absolut nimica. Și după ce am început după ce a început mâna să se simtă un pic mai bine, m-am angajat la un local de lângă unde stăteam eu. Ca să înțelegeți, salariul era cu 200 de lei, cred că mai mult de 200 de lei, cam 200 de lei, mai puțin decât era chiria mea. Și m-am dus să lucrez acolo. M-am gândit că, oricum am niște bani în bancă, mai lucrez și acolo, o să fie ok. Și am început să lucrez acolo. Și, acolo era epidemie de matematică. De matematică pe engleză. Dacă nu înțelegi, mai bine. Rămâne așa. Dacă înțelegi, știi despre ce vorbesc și nu doar matematică și alte substanțe. Și efectiv în fiecare seară după shift, după tură, stăteam și băgam, frate. Eram efectiv tot stafful stătea peste și băga. Și
noi terminam shift-ul pe la tura pe la undeva la ora 12 și după aia, extenuați fiind, și după aia de la ora 12 până la 6 dimineața, poate chiar 7 dimineața, noi eram acolo. Noi eram în local și ne simțeam bine, făceam matematică, făceam meditații, cum se spune. Și așa au continuat undeva la 2-3 luni de când începusem să stau în casă și să nu mai fac banii așa de mulți cum făceam la Taz și făceam 1600 sau 1800 acolo la local. Am început să mă dau pe păcănele, pe jocuri de noroc. Și am câștigat bani. Am câștigat, eram undeva la 2000 de euro pe plus. Și am zis într-o seară că dacă tot am câștigat atâția bani din păcănele, hai să mă duc și live, să văd cum e fizic. În ziua aia, când m-am decis să mă duc fizic, înainte să decid să mă duc fizic, m-am dus, cred că, la ora 4 la mine la job și de la ora 4 am început să comand pe bere și pe alcool, nu știu dacă am băut doar bere. Și pe la ora 9 m-am decis să mă duc după cel puțin 2 litri de bere. Și m-am dus, am zis că fac un turneu al păcănelilor, nu doar așa, la unul. Cum să te duci doar la unul, nu? Trebuie să fii prost. Și m-am dus, am intrat în primul și la păcănele fizic primești și băutură. Ori alcool, ori suc, ori apă. Și clar că eu voiam bere. Am ajuns la primul casino, acolo cred că am băgat undeva la 3 beri, adică 1,5 litri. Am intrat la ora 9, încă era oarecum zi afară, că era vară. Am ieșit când era deja întuneric, cred că era ora 2. M-am dus la următorul, am băut cred că 2 beri, adică încă 1 litru. Cred că a stat o oră jumate. După aia de acolo m-am dus la alt casino și acolo am stat mult. Acolo am stat, cred că cel mai mult. Acolo am băut cel mai mult. N-am stat cel mai mult, dar am băut cel mai mult. Cred că 4 beri cel puțin, adică 2 litri. După care eu, în timp ce eram acolo la păcănele și mă jucam, aveam și vape, îl fumam acolo, în timp beam, fumam vape și dădeam la păcănele. După care, efectiv, să-mi iau blackout. Următoarea imagine pe care să o văd e cum sunt în fața ușii mele de apartament și băteam la ea și nu știu ce mi-a trecut prin cap să mă gândesc că cineva m-a încuiat afară. Efectiv, nu știu de unde mă vine filmul ăsta. Și încercam să deschid, efectiv să sparg ușa. Și a venit, cum se numește, proprietarul, că era deja 7 dimineața. A venit proprietarul să mă întrebe că ce faci. Și am zis că mă rog închis afară. Eu încercând să sparg ușa, efectiv dădeam cu piciorul. Clanța mea, de la cum era așa, amândoi era așa, era înspre ușă. Vecina care stătea fix lângă, ușă în ușă, a încercat să sune la poliție, a venit proprietarul, i-a zis să nu sune la poliție, că îmi distruge viitorul, că nu știu ce. Eu dădeam tot acolo în ușă, dar nu mi-amintesc, eram blackout. După care și că să merg pe stradă, în fața blocului, nu era chiar bloc, era un fel de complex. Și nu știu, să mă bat cu vecinii, nici n-am înțeles până ziua de azi, nu știu, să dau în mașini sau ceva de genul. După care să mă întorc înapoi la ușă. Din nou nu mai aveam blackout, adică mi-amintesc că mi-era foarte somn. Și după aia din nou blackout, că probabil am adormit. Și fix aici era ușa mea și aici era un fel de loc unde, aici erau niște gratii și după gratiile alea era un loc de depozitare. Și după ce m-am trezit eu din blackout, m-am trezit în locul ăla de depozitare după gratii. Frumos. Telefonul pe jos. Eu n-aveam cheia, să înțelegeți de ce nu puteam intra în apartament. Și de ce încercam eu să sparg ușa. Aia nici eu nu înțeleg până azi. Efectiv, nu mai aveam nici baterie la telefon.
m-am trezit, mi-am luat telefonul și am încercat să-l deschid să văd dacă mai este 1%. L-am deschis, efectiv s-a deschis, am văzut primul mesaj, vezi că ți-ai uitat cheile la lucru. M-am dus, am luat cheile, am intrat în apartament, bă, și m-am simțit ca ultimul om. Am văzut acolo un mesaj de la proprietar că cu tot ce am făcut și cum m-a protejat el ca să nu sune lumea la poliție. Și mulțumesc. Și, bă, atât de prost m-am simțit ca ultimul om, adică cum te simți după o noapte de genul ăsta? Adică cum mai poți să ai încredere în tine, efectiv? Și după o noapte de atâta bere și băutură, eu am decis să mă las de țigări. Eu fumasem din clasa a 6-a, cam așa, până la, cred că aveam 21 de ani. Și am reușit efectiv, în ziua aia am zis, atât de rușine mie că eu mă las de țigări în loc să mă las de alcool. Da, e ok. Eu oricum nu gândesc neapărat logic, din câte puteți observa. Sunt mai multe povești de astea cu blackout, am mai multe. Dacă vrei să le spun și pe alea, mă sunați. Da, sper că nu s-o stricat cadrul, că a picat camera, dar aia e, se mai întâmplă și de astea, nu? Se mai întâmplă și chestii rele în viață, nu? După care să fiu dat afară de la, cum se numește, job, pentru că s-a aflat că cineva bagă droguri. Doar unul bagă. Toți băgau. Și mi-a luat pe mine prima afară. Interesant. După care să-mi pregăiau activitatea la TAZ. Era, cred că, noiembrie, ceva de genul. Și mi-am reluat activitatea la TAZ ca să câștig din nou mulți bani. Și după, cred că nici nu a trecut o lună, să pic cu bicicleta, că era gheață pe jos, și să-mi rup mâna din nou. Și ce am zis? Ok, nu mai vreau TAZ deloc. Văd că nu funcționează. Și să faci atâția bani în România nu prea ai unde fără o diplomă. Așa că am zis că trebuie să mă mut în altă țară să fac bani. Și unde altundeva decât în Olanda. Ei! Am decis Olanda pentru că era țara cu cei mai mulți vorbitori de engleză, în afară de Anglia, dar și din alte motive. Știi, și din alte motive. Nu cred că pot să vă spun care, dar da, cred că înțelegeți voi, nu? Da. Bun, ajuns în Olanda, direct. Prima, nici măcar o oră din ajuns în Olanda, direct depresie. Depresie maximă. Eu tot ce-mi doream la Olanda era să am o cazare cât de cât decentă, unde pot să trăiesc și eu liniștit, să fie totul ok. Dar ce să vedeți, nu a fost așa. Am ajuns în camera în care eram cazat. Era o cameră pe 3 metri, pe 1 metru. La mansardă, eu am 2 metri. Undeva la jumătate de metru puteai să-l folosești să stau în picioare, da? Jumătate de metru pătrat. Puteam să stau în picioare, în restul se ducea așa în jos. Patul micuț, dar nu aia e problema. Era efectiv o saltea pe care era sânge, mizerie, geamul din sus, că aveai geamul în sus, că era la mansardă, era spart, că a fost o furtună mai înainte și a fost spart și pe jos era numai frunze și mizerie. Și eu venind din România acolo, singur, lupul singuratic, așa. Bă, efectiv m-am pus în patul ăla și, bă, am făcut un video. Eu eram pe mentalitatea aia de hustler. Am făcut un video în timp ce plângeam, că n-ai cum să nu plângi. Că ce să fac? Unde mă duc? Că nici măcar nu era în oraș, era ceva sat. Și nici măcar nu era în sat, că era la sfârșitul satului, că trebuia să mergi vreo 2-3 km să ajungi în sat. Efectiv, plângând, am făcut un video în care plângeam și spuneam, bă, fac videoclipul ăsta pentru că
Acum I'm in the lowest point of my life. Am mai fost de 7000 de ori acolo. Și că o să ajung bogat, bă, o să ajung milionar, mă. Da, de acolo, de la statul în Olanda, a început tot să fie un pic mai decent, să spunem, tot aceeași chestie, dar mai decent pentru că, na, începeam să fac un pic de bani. Bă, Olanda, știi ce e ușor să găsești? Oameni faini, glumesc. Droguri e ușor să găsești. Și ciuperci magice și iarbă din greu și ați înțeles voi? Da, foarte multe droguri, foarte mulți oameni ciudați cu probleme mentale. Unul dintre ei eram eu. Haha. Da, nu a fost foarte ușor în Olanda, dar nici foarte greu. A fost o traumă, nu pot să spun că nu a fost o traumă, a fost o traumă. Am stat undeva la 7 luni, totul s-a terminat când eu efectiv primeam în camera mea, că era cameră de 2 persoane, unde plăteai 420 de euro de persoană, ca să stai acolo în chidie. Persoana care a venit, efectiv sforea, bă, dădeam cu pumnul în pereți, bă, spărgeam peretele în timp ce dormea omul ăla. Și omul tot sforea, atât de tare sforea omul ăla, n-am pus să dorm. Le-am zis la ăștia de la agenție, bă, eu nu pot să dorm, dacă vrei să găsiți o cameră single, ok, foarte bine, rămân, totul o fi bine. Dacă nu, eu nu pot să rămân, am plecat. Am plecat, nu mi-au găsit nimic. M-am întors înapoi în România și de la Olanda 7 luni fără contact feminin, mai mult sau mai puțin, am ajuns înapoi în România, unde pot să vorbesc limba română și să am riz. Nu neapărat, dar da. Eu eram pe mentalitatea asta de hustler. Mamă, am ajuns în țară, am zis că nu zic la niciun prieten că am venit, eu nu vreau să mă duc în cluburi, eu nu vreau să beau, eu nu vreau să fac absolut nimic decât să fac bani. Eu vreau să devin bogat. Toți banii să vină la mine. Da, nu le-am spus și nu le-am spus la prietenii mei, dar eu efectiv tot ce făceam pe Instagram era să vorbesc cu fete, frate. Îmi lipsea asta prea mult, nu? Și am găsit o fată din Timișoara și m-am îndrăgostit din nou super tare, foarte tare de data asta. Și am fost împreună câteva ore, adică o noapte am fost împreună și nu doar fizic, dar și gen ca și relație. Și după aia să spună că, bă, nu sunt pregătită, nu știu ce. După aia am dat într-o depresie gravă, care de la depresia aia am vrut mai multe femei și ceea ce mi-am dorit am și primit. Și sunt și mai multă preacurvie, după care să mă simt atât de gol și atât de depresiv, încât efectiv beam undeva la jumătate de litru de vodcă în fiecare seară, singur, acasă. Efectiv luam Stalinskaya, o băgam cu un pic de stuc, îi dădeam gât și așteptam să adorm. A fost foarte, foarte rău. După care să caut sala. Am început sala din Olanda, mai mult sau mai puțin, dar după depresiile astea și așa am spus gata, nu mai vreau așa ceva, nu mai îmi doresc. Din nou, hustler mentality, Andrew Tate, you know? Am zis gata, nu mai vreau nimic, eu vreau să devin bine și m-am dus la sală. Și efectiv, nu știu ce era în mine, dar eu făceam sală cu niște nervi. Eu nu mă duceam la sală să arăt bine sau să ridic mult. Eu mă duceam la sală și mă luptam cu creierul meu, cu demonii, cu vocile. Mă luptam cu vocile. Și câștigam, bă, chiar câștigam. Câștigau și el de prea multe ori, dar câștigam și eu când eram în sală. Și am început să fac sală și să fie totul din nou un pic mai bine. Așa, încet m-am lăsat și de băutură, pentru că nu pentru că era băutura, ci pentru că puteam să arăt mai bine dacă nu beam. Și atunci de ce nu? Și m-am lăsat de băutură, încet am început să nu mai beau.
chiar așa de mult, că beam o dată pe săptămână cu prietenii, dar nu singur acasă, în fiecare seară. După câteva luni, asta fiind anul trecut, am cunoscut-o anul trecut în 2023. Da. Am cunoscut-o pe fosta mea prietenă. Eu, înainte să o cunosc, fumam, înțelegeți ce vreau să spun, fumam undeva de 2 ori pe săptămână. Îmi plăcea, fumam foarte mult, adică eram addicted, dar nu eram chiar atât de addicted. De când am cunoscut-o, până la sfârșitul anului, când n-am mai vorbit, am fumat în fiecare zi. Cred că în tot anul ăla n-am fumat undeva la 3 săptămâni, maxim. În rest, am fumat în fiecare zi, mereu. Every day I was high, efectiv. Adică, da. Și nu doar asta, adică, mai băgam și altele pe lângă, doar că nu individual, aia la petreceri, una alta, în contexte, în anumite contexte. În martie 2023 m-a întrebat o prietenă din Tunisia dacă pot să o antrenez, că știa că sunt cu sala, și dacă pot să o antrenez, că ea nu știa și voia. Și am zis că da, și atunci am spus că totul să rămână pe profesional. Ea voia mai mult decât să o antrenez. Am zis totul rămâne profesional și o să fim doar antrenorul tău. Dar aparent doar rămas totul profesional, n-am făcut nimic, doar că am început să fim prieteni. Și a fumat foarte mult. Și ce cu fetele și fumatul, încă nu știu, o fi ceva pe acolo. Și am început să fumez și mai mult, pe lângă că fumam zilnic, fumam și mai mult zilnic. Cum am început să am prieteni, adică pe ea, și să-mi petrec timpul cu oameni, am început să mă simt tot mai ok, tot mai bine. Ea era musulmancă și din câte ați auzit, nu era o musulmancă neapărat practicantă, doar că musulmanii nepracticanți sunt mai practicanți decât ortodoxi și nepracticanți. Înțelegeți voi ce vreau să spun. Și eu mereu îi țineam predici de cum ar trebui să fie mai ok, ar trebui să se îmbrace mai ok, ar trebui să vrea mai mult de la viață, să fie mai bună, pentru că Allah, eu fiind ateu. Și îi țineam predicile astea. Și că, eu o vedeam ca pe un fariseu. Și i-am zis, tu ar trebui să fii așa și așa și așa și că oricum te ajută Allah. Tot pe atunci când am început să-i predic că ar trebui să nu mai bea alcool, să nu mai fumeze și așa mai departe, am început și eu să cred în Dumnezeu creștin, în Dumnezeu. Adică nu i-am dat un nume, am zis eu cred în Dumnezeu, în Creator. De la Andrew Tate. Ca să înțelegeți cât de pușcat eram. Că spunea Andrew Tate că îi se pare stupid să fii ateu și și-o dat seama de chestia asta și acum crede într-un Dumnezeu. Și am zis, mamă, ce cool, și eu. N-am făcut nimic cu informația asta până când am început să citesc că Marcus Aurelius, dacă știți Marcus Aurelius Meditații, despre stoicism, și în carte mai spunea despre zei și cum că totul vine oarecum de la ei și că ar trebui oarecum să ai încredere în ei. Și el avea zeii lui, eu îl aveam pe Dumnezeu meu. Și asta m-a făcut oarecum să cred mai tare în Dumnezeu. Oarecum înțelegeam că există un Dumnezeu și începeam să-i mulțumesc pentru fiecare lucru care mi se întâmpla. Adică dacă, nu știu, primeam ciubuc, că lucram înapoi la tață. Dacă dacă primeam ciubuc, îi mulțumeam, dacă, nu știu, era o zi faină, îi mulțumeam. Începeam să vorbesc mai mult cu Dumnezeu ăsta pe care nu-l cunoșteam, adică nu i-am dat un nume. Și am început să fiu mai ok, am început să fiu mai fericit, încercam să fiu cât mai fericit și îmi ceream scuze de fiecare dată când, bine, eu în trafic sunt foarte agresiv. Și când se întâmpla ceva, știți cum sunt bicicliști în trafic? Încercam, nu știu, să înjur, să dau, să sparg, să așa mai departe și de fiecare dată când se întâmpla o chestie de asta, îmi ceream scuze că se întâmpla. Și prima chestie care mi s-a întâmplat, primul lucru care mi s-a întâmplat mai așa, am intrat într-un profi și stăteam la coadă să îmi plătesc ce aveam
și în fața mea era o familie care părea un pic mai sărăcăcioasă și am văzut efectiv pe chestia aia de la casă că scria fix 50 de lei și am zis, mamă, cum bă să cumperi fix de 50 de lei, să fie fix 50 de lei. Fix atunci și-o deschis portofelul și avea doar 50 de lei în portofel și atunci mi-am dat seama că, bă, nu, și-ori ales alimentele să fie fix de 50 de lei pentru că fix 50 de lei aveau. Și efectiv în momentul ăla am auzit în capul meu vocei care au spus, du-te și oferă-le 50 de lei. Și am ieșit din magazin și le-am spus, îmi pare rău, nu vreau să, nu știu, să vă simțiți jigniți, vreau să vă ofer acei 50 de lei. Și nu mai știu sigur, dar cred că am spus că e de la Dumnezeu. Sau, nu cred că am avut curaj să spun. Și n-am spus-o. Dar efectiv, după ce s-a întâmplat chestia asta, am trimis mesaj la maica mea sau am sunat-o, nu mai știu sigur, și am zis, bă, cât de fain lucrează Dumnezeu prin mine. După lucrul acesta, faptul acesta, undeva la 3 luni nu mai îmi amintesc deloc să îl mai fi pomenit pe Dumnezeu. Adică, cred că mai știam că există, dar n-am mai făcut lucruri așa de, nu știu, vizibile, ca și când fac ceva pentru Dumnezeu. Și în octombrie, într-o seară, eu începusem din nou să frecventez localurile și să beau din nou alcool, adică beam și înainte, dar acum am începusem din nou să beau mai mult alcool. Luam cel puțin o carafă de vin și o beam singur, făceam șpriț. Și într-o seară am făcut asta, am băut, cred că, o carafă de vin și încă ceva pe lângă și m-am dus din localul ăla cu un prieten către Flex. Dacă știți, în Arad Flex e un fel de club, e un club, mai mult sau mai puțin. Și mergeam către club și aveam ceva minge de tenis cu care jucam pase între noi în timp ce mergeam încolo. Și am ajuns acolo, în fața clubului era dita mai mulțimea și îmi dă prietenul ăsta o pase și nu prind mingea și pică, gen lovește pe cineva în picior, dar gen în papuc și cam așa au mers mingea. Na. Și omul ăla a văzut mingea și a dat un șut foarte tare și a zburat. Prietenul meu a fugit după ea și eu m-am întors la el. Direct, blackout, nu mai amintesc absolut nimica. Următoarea amintire pe care mi-o amintesc era că eram efectiv pe jos, așa, și că îmi luam cel puțin 6 picioare, gen 6 picioare individuale, pe care le primeam așa, păstă mine, lovit fiind. După aia, blackout și mi-amintesc că următoarea amintire e că efectiv mă țineau doi de brațe și răgeam în ultimul hal și mă uitam la oamenii ăia care m-au călat în picioare și voiam să sar pe ei, efectiv să-i, nu știu frate, să-i mușc. Nu știu, efectiv, nu știu. După care să vină, nu știu, ceva manager de la Flex sau ceva de genul să spună să mă calmez sau nu știu ce și că m-a dus înăuntru să-mi ia ceva de băut. Și eu n-am rezistat. Ăia cred că au plecat, dar eu nu știam asta. Asta e cea mai rușinoasă chestie pe care mi s-a întâmplat în viața mea. Deci, aveți grijă cu ei, spuneți, să nu spuneți la multe lume. Am dus înapoi acasă. Eu lucram la Taz, aveam bicicletă și aveam și un antifurt. Era un lanț cam așa de gros, cam așa de lung. Și l-am luat pe ăla era și arma mea în trafic. Și l-am luat pe ăla și am zis cum să-l pun ca să nu se vadă. Că eu am să mă întorc să-i bag pe ăia cu lanțul. Și am zis că îl leg de burtă. Și l-am legat de burtă ca să nu se vadă și m-am întors acolo. Nu i-am mai găsit, m-am întors înapoi acasă. Bă, unde-i cheia? Bă, unde-i cheia? Nu era cheia, nu găseam, bă, cheia, nici unde nu era cheia. Și eu eram legat cu lanțul de burtă, bă. Am căutat-o peste tot, am născocit tot, niciunde. Am înnebunit. Am ieșit înapoi pe stradă și am văzut jandarmeria. M-am dus la un jandarm, i-am arătat burta cu lanțul legat. Și a zis, tu ești drogat? Și m-a dat și la el și a zis, ce?
După care i-am spus să, nu știu, să mă ajute să mă ducă la urgență, să facă ceva. M-au băgat în mașina de poliție, că a venit și o mașină de poliție. Și eram acolo fericit, o mai băgat pe câțiva care meritau probabil să fie mașina de poliție. Eram fericit și după aia zice jandarmul către polițist: bă, scoate-l bă pe ăsta afară, că, că n-are ce să caute acolo. M-a scos afară și au plecat. Și eram: dar de ce plecați? Eu mai că nu plângeam. De ce plecați? De ce nu mă luați? După aia am sunat la ambulanță și de fiecare dată când sunam la ambulanță spuneam care mi-e problema și spunea: da, ok, și cum vă cheamă? Și eu nu voiam să știu. Mi-era rușine, frate. Nu voiam să spun cum mă cheamă și am spus nu. Și închideam. Și am făcut criza asta de 6 ore în timp ce eu mă plimbam cu bicicleta la, cred că 3-4 noaptea, în octombrie. Adică era destul de frig, eu eram în tricou. Să îi găsesc pe jandarmii ăia ca să le spun de ce ori plecat, ca să mă ducă înapoi la urgențe. Și eu mai vorbeam cu ambulanța din când în când și de fiecare dată când îmi cereau numele, eu închideam. Era frică eu să nu spun, să nu se afle. Eu eram spion. M-am întors înapoi unde stăteam și, nu știu, am ieșit afară sau m-a sunat ambulanța și au zis că suntem aici. Nici nu știu cum m-or găsi, bă, m-or localizat, n-am nici cea mai mică idee. Cred că le-am zis strada sau ceva de genul, dar nu le-am zis cum mă cheamă. Și am ieșit, erau acolo, m-au luat și m-au dus, eu eram lovit rău de tot, că m-au dat aia cu picioarele în cap. M-au panțat un pic și o chema pe nenea, nu știu cum, să vină cu flexul să taie lanțul de la burtică. Și, bă, gândiți-vă cât de prost să te simți bătut cu un lanț legat de burtă la urgențe. Vreau să zic că nu știu, bă, ce să facem, îl chemăm pe Neluțul cu flexul. Și erau oameni din jur, adică nu eram eu singur acolo. Cât de bă, nici un american nu cred că a făcut așa ceva ce am făcut eu. M-am simțit atât de american, dar americanii nu sunt proști. Nu mă înțelegeți greșit. Doar că așa de, bă, n-ai idee cât de prost te simți. Mi-a tăiat cu flexul lanțul și, bă, m-am dus acasă. N-am mai vrut să ies deloc din casă, dar deloc. Zero. Ca să înțelegeți, ăia care mă călcau în picioare, nu sigur că erau minori, arătau a minori. Erau minori. Am 2 metri și aproape 100 de kg și fac sală. Făceam. Acum fac mai mult decât sală. Cum te simți, bă, după o seară de genul ăsta? Cum poți să-ți mai arăți fața în lume? Cum poți să mai fii tu cineva? Cum poți să mai ai mândrie? Cum poți să te mai simți că tu ești, mă, cineva? M-am închis în casă, tot ce făceam era să plâng și să... Bă, nu voiam să gândesc, nu voiam să gândesc ce s-a întâmplat timp de o săptămână, că atâta de rău a fost, bă. Nu voiam să știu ce am făcut, nu voiam să mai exist, bă, voiam să fiu dezintegrat, bă, din universul ăsta. Și stând singur în pat, întuneric, eu, ruletele trase, totul tras, adică nu. Și eu eram tras, glumesc. Eram tras înainte, nu mai voiam droguri, nu mai voiam alcool, nu mai voiam absolut nimic, nici măcar iarbă. Și, bă, mă simțeam atât de prost și de rău și de toate. Și efectiv stăteam în pat și mă uitam în sus și am început să vorbesc, bă. Am început să vorbesc cu cineva. Și nu știam neapărat sigur cu cine vorbesc, dar știam ceva. Știam că mă ascultă. Și mă asculta, se simțea efectiv că mă ascultă. Și spuneam, bă, și plângeam și spuneam. Și mergeam seara cum s-a alergat și vorbeam cu el și plângeam în timp ce vorbeam și alergam. Și încet, ca să, stăteam în pat și trebuia să pierd cumva timpul, efectiv tot ce făceam era să mă uit pe TikTok, să dau doom scrolling. Și de nicăieri au început să-mi apară TikTok-uri creștine cu Cliff. Și am început tot mai mult să vorbesc cu el și să-i spun și că am nevoie de ajutor și că cât de rău mă simt pentru ceea ce am făcut.
Și după cam o săptămână, două, am decis să mă duc înapoi în Gheoroc, că acolo stau ai mei. Și am zis că mai bine să mă duc acolo, că am de mâncare, am căldură și pot să scap de rușinea asta din Arad și de Arad. Și m-am dus acolo și am început să vorbesc tot așa mai mult cu el. Și am auzit un îndemn de la el să mă duc să-mi cer scuze de la fratele meu mai mic. Ca să înțelegeți, i-am făcut foarte multe lucruri rele lui fratele meu mai mic. Efectiv era sacul meu de box, efectiv făceam ce doream eu cu el. Era efectiv jucăria mea. Mă plictiseam, îl băteam, mă plictiseam, făceam. I-am distrus efectiv copilăria. Și clar, l-am traumatizat. Și mai de mult, cam când aveam eu, 21 de ani, eram la o întâlnire de familie, adică eram, noi familia de părinții și copiii, și vorbeam despre anumite lucruri și așa mai departe și s-a ajuns la dacă eu o să îmi cer scuze de la fratele meu mai mic. Fratele meu mai mic e mai mic cu 2 ani. Și când mi s-a spus dacă îmi pare rău sau o să-mi cer scuze, am spus că niciodată nu o să-mi pare rău și niciodată nu o să-mi cer scuze, pentru că tot ce am făcut eu l-a făcut persoana din ziua de azi și cine este el azi este ce l-am făcut eu să fie. Ca să înțelegeți cât de dark eram, cât de messed up eram. Și acum, revenind în prezent, efectiv auzeam de la el cum îmi spunea să mă duc să-i cer iertare lui fratele meu mai mic. Efectiv simțeam lucrul ăsta. Și în seara aia am plâns mult, în continuu. Și am decis că da, trebuie să o fac. Și am așteptat până să vină de la lucru. Și a venit de la lucru și efectiv m-am pus în genunchi în fața lui cu capul la pământ și mi-am cerut scuze și iertare pentru fiecare lucru pe care l-am făcut. Și m-a iertat. Și m-am ridicat și l-am îmbrățișat și m-a întrebat că cum de mi-am cerut iertare. Că probabil își amintea de faza aia de acum 2-3 ani, când am zis că niciodată nu o să-mi cer iertare. Și efectiv prima chestie pe care mi-a venit să-i spun a fost că pentru că Iisus. Și din momentul ăla am început să mă simt mai liber. Eu nu credeam în Biblie, adică credeam că în toți anii ăștia de când e Biblia sigur a fost alterată sau schimbată sau whatever. Dar ceva m-a făcut să o încerc și efectiv de când am început să încerc să o citesc, n-am mai lăsat-o. Citesc efectiv despre Iisus, care m-a ajutat atunci în prezent să-mi cer iertare, și despre Iisus care ajută oameni acum 2000 de ani. Și m-a ajutat foarte mult Biblia. Dar încă nu se terminase totul. Într-o dimineață, out of nowhere, efectiv am avut un mental breakdown și m-am dus singur într-o cameră și am stat efectiv pe genunchi și nu înțelegeam, am făcut toate chestiile astea. Mi-ai spus, Doamne, să mă duc să-mi cer iertare. Și m-am dus. Te simt oarecum și încă nu-i gata. Încă mă simt prost, încă mă simt nașpa și plângeam și eram pe genunchi și nu mai înțelegeam nimica, Și cât timp stăteam pe genunchi și plângeam și mă simțeam prost, eram foarte aproape să zic că Dumnezeu nu există. Am spus, nu sigur, poate doar inventez chestia asta, dar eu așa mă amintesc în cap, că am spus Dumnezeu nu există și după aia am spus, ba nu, există. Și efectiv plângeam acolo și am spus că Dumnezeu există și am început să mă rog și să-i spun lui, Doamne, nu, Tu existi. Și efectiv mă simțeam rău, dar nu l-am lăsat. N-am spus că nu există. N-am spus că dacă eu acum mă simt prost, asta înseamnă că Dumnezeu nu există. Dacă eu am reușit să fac chestiile alea și acum mă simt prost, asta înseamnă că nu mai e acolo.
Și totul a început să fie mai ok din ziua aia când am avut mental breakdown-ul ăla și eram pe cale să spun că nu există, dar nu. Am stat pe genunchi, mă durea, plângeam și am spus că ba nu, există. Și de atunci totul a început să fie mult mai ok, doar că asta a fost undeva prin noiembrie-decembrie. Eu încă nu înțelegeam anumite lucruri, adică eu încă făceam sex și fumam și nu înțelegeam de ce e greșit, adică e natural, e o plantă, de ce să nu poți să o fumezi, și sexul e dragoste, de ce să nu poți să faci sex. Și în 31 ianuarie am auzit Duhul Sfânt cum mi-a spus că să arunc toate lucrurile, toate foițele, toate filtrele, tot ce aveam, toate brichetele, tot ce aveam în legătură cu fumatul și să șterg toate, efectiv atât de rău eram, încât eu aveam o colecție de nudes primite de la fete și am zis să șterg toate lucrurile alea și să arunc toate lucrurile alea și am acceptat și am făcut chestia asta, le-am aruncat și le-am șters și din 1 februarie până azi, efectiv de când m-am trezit din 1 februarie, n-am mai simțit deloc nevoia să fumez. Deloc. De la un an întreg, adică 2023, un an întreg de fumat, într-o noapte, după o noapte, n-am mai simțit deloc nevoia să fumez. Din 1 februarie, Dumnezeu mi-a luat nevoia de a fuma. Adică n-am mai simțit deloc. Și am rămas abstinent. De atunci până acum am rămas abstinent și nici n-am mai fumat. După ani și ani de fumat și de masturbat, eu, din 1 februarie, am fost salvat. Nu pentru că eu aș fi putut vreodată să fac chestiile astea, ci pentru că le-am lăsat lui să le ia și mi le-a luat. Și eram atât de mirat că cum de se poate întâmpla chestiile astea, cum de eu nu mai am nevoie să fumez și nu mai simt nevoia să mă masturbez și efectiv nu știam ce se întâmplă. Era prima săptămână din 1 februarie, prima săptămână și nu înțelegeam ce se întâmplă. Și am amintit de un fost coleg, unul dintre cei mai buni prieteni ai mei din 5-8 și i-am scris lui că știam că era cu biserica, cu una alta și am zis trebuie să-l întreb, bă, așa e și la el, e ceva ce doar mie mi s-a întâmplat. Și o zis să ne vedem, ne-am văzut, am vorbit și mi-a explicat un pic mai multe și atunci mi-a recomandat și o biserică la care să merg. Eu efectiv nu voiam deloc să merg la o biserică, adică mi se părea că ce să caut eu într-un loc plin de mincinoși, de ipocriți și de oameni ca mine, adică ce să caut acolo? Eu nu voiam o religie, nu voiam absolut nimic, eu îl aveam pe Iisus Hristos și atât. Adică de ce am eu nevoie de o religie ca să cred în Iisus Hristos? Și mi-a recomandat o biserică care nu are o religie, oarecum nu aparține unui cult. Și am acceptat, am vrut să văd cum e și bă, chiar e foarte ok. Chiar vă recomand să mergeți la biserică. Între timp eu nu mai aveam bani, aveam cred că 200 de lei și ce-am zis? Bă, nu am job, nu am nici bani, ce să fac? Mă duc pe străzi în slujba Domnului să ajut oameni. Și m-am dus pe străzi, efectiv, am găsit mai mulți oameni care aveau nevoie de anumite chestii, m-am dus la ei, am întrebat dacă sunt ok, după aia am întrebat dacă li sete, li foame, m-am dus și le-am cumpărat lucruri și după ce mă duceam și le cumpăram lucruri de băut, de mâncat, vorbeam cu ei despre Isus și în ziua aia am cheltuit exact 150 de lei. Și după vreo 2 zile au venit fratele meu cu maica mea să mă întrebe dacă pot să-i antrenez și eu am spus că da, că na, așteptam de mult să fiu antrenor, că deja aveam acreditarea de ceva vreme și au zis dacă pot să-i antrenez, am zis că da și au spus că fiecare o să-mi dea 600 de lei, deci 1200 de lei și în ziua aia am zis hai să pun și un story, să mai vrea cineva să-l antrenez și o mai venit cineva care am zis are cât să cer, am spus 300 de lei.
Și a fost exact 1500 de lei după 2 zile. După ce am cheltuit eu 150 de lei pe oamenii străzi. Și mi-a picat fața, eram, ce-i? Cum? Înzecit? Mi s-a dat înzecit, n-am înțeles absolut nimica. După ce au venit ei la mine, trebuia să caut o sală unde să-i antrenez. Am scris la mai multe săli. Am găsit o sală mai mică, am reușit să antrenez acolo, dar am scris la mai multe săli. Am scris la cea mai mare sală din Arad și acolo mi s-a spus că mi-a răspuns șeful de la sala aia și mi-a spus că da, hai că mai vorbim una alta, dar nu am mai scris nimic. Adică eu am început să antrenez pe undeva prin a doua săptămână din februarie și în ultima săptămână din februarie m-am botezat. Am ales să mă botez și am făcut-o la Balta din Gheoroc, e un lac acolo în satul din care stau și am ales să mă botez acolo și efectiv m-am botezat fix duminica dimineața și după ce am ieșit din apă și mă uscam pe păr cu prosopul, să înțelegem, în februarie iarna, la lacul din Gheoroc, la 25 de km de Arad, unde sunt sălile. Mă uit în sus în timp ce mă uscam pe păr și îl văd pe patronul de la sala aia. Și îmi pică fața. În februarie, în iarnă, la Balta din Gheoroc, e patronul de la cea mai mare sală din Arad. Care-s cum funcționează chestia asta? Am zis, ok, hai să mă duc să dau mâna cu el, să-l salut. Și m-am dus să dau mâna cu el și am zis, da, eu sunt la care ți-a scris și eu zic, și efectiv în ziua aia mi-a dat jobul la sala lui. Fix după ce m-am botezat, fix după ce am ieșit din apă, m-am dus, am dat mâna cu el, m-am uscat pe păr, am dat mâna cu el și mi-a dat jobul la sala aia. I do not understand it. Și de atunci, din 1 februarie, tot ceea ce fac e pentru Dumnezeu. Sau cel puțin încerc cât de tare ca tot ceea ce fac să fie pentru El. Și nu mai am depresii și nu mai am mental breakdowns de un an și am rămas abstinent timp de un an, n-am crezut în viața mea că se poate întâmpla așa ceva și nu mai fumez și nu mai mă droghez și nu mai... Doar pentru că El m-a salvat. Nu pentru că am făcut eu ceva. Nu pentru că aș fi putut eu vreodată, prin puterile mele, să ajung aici. Și o viață atât de satisfăcătoare și o viață atât de frumoasă și de fericită și cum lucrează Dumnezeu, nu lucrează nimeni. Și e așa de frumos să poți să lucrezi cu Dumnezeul adevărat, să lucreze prin tine și să facă anumite lucruri. Și câte povești mai am să vă spun de aici încolo despre toate lucrurile astea. Adică nu a fost doar ce v-am spus, ăsta a fost doar începutul. Ăsta a fost doar începutul, că de aici încolo câte s-au mai întâmplat. Și e o viață faină. E o viață faină când trăiești cu Iisus Hristos. Și sper că mărturia aceasta să vă fi schimbat poate un pic perspectiva și gândirea și poate să vă gândiți și voi să îi dați o șansă lui, să vă schimbe, să vedeți dacă chiar există. Întrebați, Doamne, Tu existi, Tu ești și vedeți ce se întâmplă. Mă bucur foarte mult că pot să îmi spun mărturia aici și să o auziți voi și vă mulțumesc că ați putut să vă ascultați atâta timp. Slăvit să fie Domnul în numele Lui totul. Amin. Seara m-am bătut, m-am îmbătat. Am nevoie de mult timp. Doar că am spus că fac o excepție pentru că a fost ziua unui prieten. Și încet a scăpat de sub control. Dar trebuie să știi că toți facem greșeli. Părea atât de ușor să vorbesc în capul meu. Am primit chestia asta.
arată fain. Putea să-mi scoată ochii, probabil. Dar aici așa, plechea mea umflată și capul. Nici nu pot să deschid gura, că mă doare. Ideea este că toți greșim. Trebuie să iertăm greșelile alea, să nu le mai facem și să continuăm pe drumul ceva. Am observat că de fiecare dată când pic, mi se pare că mă ridic și mai puternic. Am vorbit mai mult cu Dumnezeu. Am înțeles mai multe. Am înțeles ce trebuie să nu mai fac. Până acum spuneam că, da, nu mai beau pentru că nu mă simt bine când beau. Nu, ar trebui să nu mai beau pentru că nu îmi fac bine când beau. Nu mă pot controla, pe primul rând, pentru că beau prea mult. De la un bar, la încă un bar, de la încă un bar, la o carafă, de la o carafă la două, de la două carafe la o sticlă. Și după aia nu mă mai pot controla. Ajung la blackout prea repede. Nu că asta ar fi problema. Problema e că beau. Problema nu este cum mă comport când beau, pentru că nu controlez absolut nicio parte din asta. Pentru că nu mai îmi amintesc nimica, nu-mi dau seama, mă comport cum nu m-aș comporta eu normal. Când ajung la blackout, nu le mai pică oamenilor care m-au bătut. Odată în mine când eram jos, ceea ce mi se pare deplorabil. Orice ar fi făcut omul ăla, cât timp e jos, la pământ. Și erau mai mulți și eram și pe jos. E ok, nu ar trebui să fim negativi în sensul. Nu ar trebui să le vedem răul aproape lui nostru. Poate și eu, dacă eram în circunstanțele lor, poate și eu dădeam. Nu știu dacă o să public videoclipurile astea vreodată. Aș vrea să public. Că poate ar putea ajuta pe cineva. Și să-i tot ce-mi doresc de la viață. Doresc să ajut oameni. Azi, în timp ce alergam, am dus să alerg 10 km, mi-am dat seama că am trei purpose-uri, să le zic așa. God, Dumnezeu, pe primul loc. Sportul și să ajut oameni. E tot ce